hai. Eu am scris tata. Gata, s-a dus. Eu. Acum Maxi scrie. Max, hai scrie 30 august 2016. Hai. Și Eva. Așa. Mai sus, mai sus. Oh. Eu vreau să desenez. Nu, hai, 30 august 2016, după ce desenați. Hai. Așa. Așa. 2016, bravo, așa. Au. Și Eva a scris, corect, bravo. Eu am scris sau. Da, și tu ai scris, bravo.